E dulce, nu-i așa că e dulce? Tu ești dulce și vrea să te pape. Dacă sunt dulci, se mănâncă. Ia uite, ia uite. Băi, ce iubire! Da, și am înțeles că au anunțat-o greșit pe site, dar nu contează. Știu, știu. Care se prinde și se va alerga, însă e în afara terenului, la distanță de 6 iarde. Măi frumoaselor!